acum, de data asta, o să vreau să fac un roleplay pe Toca, dacă o să... Bine, gen, mie nu mi se poate vedea fața, asta îmi place, dar eu mor de frică, sunt în altă cameră și în camera asta e mare. Oh. Dar am mai avut odată un canal de YouTube care, bine, am mai avut un canal, eu nu mi-a deja cadoul, de-aia nu mai mi apare. Uno, centai, uno, centai. Dacă voi aveți acesta, acum îl aveți pe acesta, și care nu și-au băgat hack-ul în Toca-Boca, adică nu și-au pus hack-ul meu, au acest oraș. Scuzați-mă casa plină de lucruri și chestii, dar cred că vreau să fac o altă casă, clar, dacă sunt toate chestiile luate din ea, gen tot. Nu mai știu exact. Da. Atunci haideți să ieșim din casă și o să revin când termin casa de făcut. Știu că o să vă plictisesc, dar vreau să vă dau idei de casă pentru cei... Deci în camera aceasta mică albastră, gen în aceasta, o să fie o cameră de gaming. Sau o cameră unde să-ți faci teme. Gaming, teme, orice. Aveți nevoie de această masă. O puneți aici. După aceea luați orice scaun vreți. Eu o să iau... Doamne, câte scaune am pus. Dacă să poată să stea 2. Apoi, luați un sertaraș. Luați pe acesta micuț și îl puneți aici. Luați un tablou. Bine, puteți să-l decorați cum vreți voi, dar eu doar vă dau o idee de cameră. Eu pun acest tablou pentru că e unul dintre preferatele mele tablouri din Toca-Boca și acum să vedeți ce o să pun aici. O să pun acest copăcel. Vaza. Poate și cu acesta la lea. Iar acum o să punem carioci. Știu că nu știu nici o să fac foarte bine camere, dar bine, nu sunt nouă de pe Toca-Boca, m-am mai jucat, l-aveam mai bun de nimic și acum m-am regretat. Trebuie să stau așa. Aparent nu merge să le pui pe scaun, dar dacă... Stați un pic. Dacă... Nu merge. Păi, nu merge. Nu merge să mai scot. Cred că o să vă plictisesc, deci o să vă arăt când am terminat această cameră. O să vă arăt finalul ei. Așa arată finalul acestei camere. Acum, la următoarea cameră, o să vă arăt și la ea finalul ei. Ok. Ok, așa arată această cameră. O să vă arăt, pentru că eu mai am lucruri care le-am luat de la cealaltă casă. De la prima casă care ați văzut-o voi. Acum, la următoarea cameră. Ok, am făcut 2 camere deodată. Aceasta este această cameră, dar am uitat să pun ceva. Deci, pun așa, pentru că punem 2 de-astea. Luăm planta asta, o punem aici. Luăm de-astea și le punem aici, așa, la becuri. Vedeți că ce senzație faină dă? Wow! Este cea mai wow bucătărie făcută de mine. Și aici este camera unde se doarme, care și ea trebuie să fie vopsită. Pe jos. Dar aici
trebuie să schimbăm pereții, așa că o să-i schimbăm meniu. Așa. Și arată casa. Acum sunt toate caracterele. Deci uitați-vă și voi câte animale sunt. Sunt animale peste animale. Sunt caractere faine, dar stați un pic acum, o să opresc filmarea ca să pot să pun totul. Am schimbat o chestie aici, am făcut să mai dispară toate de aici, pentru că nu mai efectiv gen, nu puteam să pun lucruri. Efectiv o să las 2 paturi, atât, pentru că sunt multe animale, dar le punem în cutie, într-o cutie aia. Vedeți, și pun paturile așa, iar acum o să punem ceva dulăpioare aici, să se pună toate lucrurile, că sunt foarte multe. Deci, punem și pentru haine. Și acum revin când am decorat camera. Așa arată totul. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați de like și să-mi dați un clanțopel.